Salutare la toți, cu voi este Mikey. Astăzi continuăm mai departe să jucăm Lost in Play. Am rămas, nici nu țin minte unde am rămas, că n-am înregistrat de vreo 3 zile. Ok, trebuie să vedem ce putem să facem. Aha, poate de asta. Adică. Nu vrei, dar unde? Stai că eu nici nu țin minte cum am ajuns în situația asta. Asta e cu o costări cu celălalt și ce mi-a furat. Op. Ah. Primul. Și. Trebuie să apăs. Aici. Să mi merim în mijloc. Să trebuie mai tare. Gata? A rămas fără bruscuțul să și spre duș. Ce să facem? Ce să facem? Dar cum fac eu asta? Putem nota aí? Și unde au căzut? Tot normal cu dânșii, da? Hai, roșcata. Tortituki. Tortituki. Eu să apreciez nu-i rechin, eu să 1.000.000%, că nu-i rechin, eu garantez că nu-i rechin. E și v-am zis. Spiritul și iară. Calmiche. Panagrita hoilekun. Să fie măseluță. Ha. Axiola boheia. Urimagam Trebuie să aloionoto găsim hoi. căsuța care Ala trece leora. printr-un tunel, prin niște O, broște zeche, care se zezusa, află în da. munți și noi avem harta, da? Chacapuna. Simplu. Chakaluma. Ceacalumba, paca, asta înseamnă. Prokti hui. Noi suntem acolo. Shutsi arungilani. Trebuie să mergem Kuchileiki. până la tunel. Hoilekun. Pas acasă, simplu. Polita Foarte simplu. Cheila. Am plecat. Că tare... Ce s-a întâmplat? Ce mai rău? Că tare foarte... Ar vrea să-l termin mai repede. Nu știu câte serii mai are. Undeva la vreo 3-4 serii, undeva să mai fie. Și vreau să vă zic că pe canal avem 69 de abonați. Dar nu știu dintre ei care... cât sunt de adevărați. Cât sunt de... Pentru că am făcut publicitate la YouTube, am plătit bani. Și nu știu din ei cât sunt de adevărați. Undeva la vreo 6-7 sigur știu că sunt persoane adevărate. Dar... Și am avut primul comentariu. Primul comentariu care i-am mulțumit că o scris primul comentariu. Cred că să-l pun într-o ramcă pentru desene sau cum acolo. Să-l scot la printer. Ok, n-am înțeles nici aici și trebuie să fac. He, proktoko. Torte ugilani pu. Cum să ajungem pe insulă, da? Păi încolo. Aha. Și? He, proktoko. Ok. He, Aici nu. Unde plecăm? Cutia asta și pe dânsul. Și la videoclipul cu Counter-Strike a pus 490 de vizualizări. Și la a doua serie cu Lost in Play a pus 100 și ceva de vizualizări, adică e foarte mult, dar like-urile sunt puține. Așa că dacă vă uitați acum la videoclipul ăsta, nu vă fi jale să dați un like acolo.
Ok, gata, все. Dă să jucăm mai departe. Așa, aici avem triunghiuri, nu înțeleg care e sensul. Poate nu e niciun sens. Ochi, caracatiți. Foarte tare eu înțeleg aici. Pentru ce îmi trebuie mie cartea asta? Nu-mi trebuie pentru nimic. Hai, dar pot mai departe. Un scaun pot să le iau, nu pot. Am găsit insula. Haha. Îmi trebuie cheie. Ca să mănânce, da? Așa cum m-am gândit. Casi poti taripota lati! Dai drumul, dai drumul. Nu vreau să-mi dai drumul. Ok. Nabidis buvi! Hai, stai. Pucica la fucululu! Stai și tu acolo. Nabidis buvi! Păi în dreapta nu pot. În dreapta nu pot. Mă duc să vorbesc cu dânsa, poate. Chupcalan? Torte huha? Pș. Cartea asta nu-mi place, că nu înțeleg, deși există ea. Nu trebuie să apăs. N-am și apăsa. Mai departe, înapoi, dar... Cutia asta tot parcă îmi pare e așa. Asta ce-i? Am găsit... Căcenge! Pakaciu nu pedire? N-ați vrea să ne dea. O dă așa simplu? Prea simplu dacă. Prea simplu. Chestiile simple nu se întâmplă ușor. Aici ce avem? Șoi. Poate intrăm. Dar mai departe putem să mergem. Nu putem. Șoi. Deci nu mai fi nimic? Ok, dă să mergem mai înapoi. Mai înapoi. Și să intrăm aici. Să ai în apă. Aha, nu am înțeles de ce e cartea aia. Cum să mă duc înapoi sus? Hai înapoi sus. Trebuie să fac o poză. Hai deodată. Fă-i în stânga. Cartea. Stați să fac o poză. Stați să fac o poză. Prima e scheletul. Dar nu știu cât e de drept. Prima e scheletul. Aici nu pot. Nu, ultimul schelet. Mai întâi e asta. După asta e... Nu știu. Una dintre ele. Așa. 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 Și scheletul. Hai să vedem cât dreptate am avut eu. Hai, ieși langul. De unde-i? Aha, l-are în buzunar. Mai pe scurt, scheletul nu-i. De ce trebuie să apăs pe el? Stai un pic, să mă uit la poză. Prima e muscă. Noi muscă nu avem. Asta e prima, dar... Aha. Stai un pic, eu trebuie să le creez în formă... Mai pe scurt ne întreb muscă. Există muscă așa? Nu, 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 nu. Să am că prima e asta.
nu, da, nu, nu, da. După asta s-a transformat cu gimp în asta. A treia îi caracatița, asta. Și a patra e asta. În asta, da. Și? Nu? Nimic? Poate să iei unde să vedeți. Șoroc tipu? Șoilen! Oi, Doamne, dar păi și mine întrebă creierul meu să-l folosesc de dimineață. Acum să ajungi? Hai, stai. Schmunzi Luki Heile. Hi. Și acum? Nu pot să-i dau. Șoroc tipu? Șoilen! Trebuie să mă duc la pescuit cu fata asta, cred că. Nu știu. Iar rămâi. Pot să o prind? Nu pot să o prind. Unde-i? Și cum să o prind eu? Hai, stai. Mm-mm. Mm-mm. Dar nu e aici treaba. Cum să ies, zice? Așa. Hai să vedem, că prea mult timp pierdem. Tocmai în spate trebuie să mă duc. Tocmai în spate. Niciodată în viață nu avea să-mi dau seama. Așa, hai. Ciao, păcălalolo! Asta da, e amuzant. De cum a fugit aceea și asta a rămas. Ok, da, și acum? Sincer, tot n-am idee la ce ne trebuie. Hai, de pe jur. Stop, mă timp acolo trebuie, nu? Nu, aici am dus, nu, dus încercăm. Nu. Aha. Și ce-ți văd eu aici? Văd musca, da. Asta da. Asta e numărul 2. De să caut pe prima. Să le fotografiez pe rând. Asta nu e. Nu. Numărul 3. Îmi trebuie numărul 1. Numărul 4. Numărul 1. Numărul 1. Mai departe ce e? Nimic. Asta e numărul 1. Asta e numărul 4. Asta e numărul 3. Numărul 2. Și gata.
Haide jos. Bine că am intrat aici, că dacă nu intram, tot avea să mă vârtesc acolo. Nu așa, așa. Ok. Numărul 1. Stați un pic. Poze. Numărul 1. Nu. Stop. Nu. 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 Da. Numărul 4. Ei. Asta numărul 3, ceva rotund. Nu. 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 Da. Da? Numărul 2. Da. Că o să dau înapoi, că ce era? Asta. Nu? Și gata. Încă o dată trebuie să mai pas. Dar ele se asemănau și așa că n-am putut să... Și acum ce fac cu asta? Hai, prinde râma. O prins râma, o omorât-o și mi-a dat mie, da? Interesant. Hai eu. Bag aici. Ok, trebuie să o hrănesc dinăuntru cu râma. Din afară și dinăuntru. Hai, aruncă-i. Papa. Și acum? Nu, eu vreau să mă mut la... Pucica l-a făcut Lulu. Gata, am înțeles, vreau să mă mut la băiet. Ai, trebuie asta. Ce una gobi șoilen? Și eu ce-ți fac cu peștele ăsta, mă? Hai, hai. Cred că o să... Facem așa. Așa. Facem așa. Nu? Nu? Ei, Cheia asta, de unde e că am uitat? Undeva ne trebuie cheie. Și pentru ce mi-a? Pește mie, pentru ce trebuie pește? Cheia, a, cheia e sus. Mă scuzați? Poate dau pește la V1. Nu? Cocina lui. Haideți să jucăm. Trebuie să facem 4 într-un rând, da? Eu care-s? Care-s eu? Aha. Eu de-am vrut să facă. Eu am 3 într-un rând. El are 4 într-un rând, amor. Ok, dăm încă o dată. Haide, haide, rapid, uite, din prima câștigăm, mă. Din prima, uitați-vă. Așa. Hai eu cu rozovile astea. Așa. Așa. Stai, bă, eu la mine m-am concentrat, deși tu ai făcut. Mi se pare că stau o serie întreagă aici. 40 de minute să am ele garantate. Ok, facem așa. Eu nu înțeleg, eu trebuie să-i apăr și pe dânsii, dar trebuie să-i atac și pe dânsii. Ia uitați-vă ce face el.
Așa. Și unde să te duci tu? Eu, aici ce facem? Oi, Doamne. Facem așa, dar. Deși el mereu face acolo. Trebuie să fiu atent la dânsul cum le aranjează. E că acolo de-am se pregătește să le facă. Dar unde să mă duc ca să le aranjez? Ia uitați-o. Uitați-o, de mare 3. 3 are. Ți-am stricat planurile. Are 2 de mă. Are 3. Are 4 are. Hai repejur încă o dată. Asta e foarte greu. Asta e mai greu ca și ea. Așa. Așa. El vrea unde să le fac? Aici. Și mă unde vrea să le fac? Aici. Aici înalt. Mă duc așa. Și unde să le faci tu? Așa. Are 3 de-am. Cum le faci el așa de simplu? Asta e cea mai grea misiune. Misie. Dar nu mai merge din... Ia dă să încerc invers. Dă să merg eu așa. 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 El de-amă vrea să meargă încolo. El de-amă mă citește. Și cu unde să duci tu? Și? Și? Așa. El vrea să duc în sus. Și unde să duci? El a să facă 4. E bate. Dar cum le-a făcut așa? Nu. Oi, Doamne. Deci dacă o să apăsa pe eu am înțeles cum trebuie să joc, dar... Ai, pot să sar peste joc. Dă să mai încerc de 2 ori dacă nu-ți primești. Eu am înțeles cum să faci, dar nu... Nu pot să-l trec. Dea mare 2. Dea mare 3. Dea mare 3. Dar eu nu mă apăr, dar de atacat nu pot să-l atac. Eu trec peste. Eu am înțeles cum. Eu am înțeles cum, eu îmi dau seama cum, dar eu nu vreau să stau aici. Am 10 minute ca să... 10 minute ca să... Să fac... Să unesc 4... De ce așa mult timp îmi dă să mă gândesc? Da, sigur vreau să nu mă joc. Dacă aveți să... De ce așa mult trebuie să apăs eu? Aha, este. A, să mă uit pe YouTube cum să jucat alții. Eu dacă aveți să mă duc amu acolo cu cheia până aveți pot să trec. Mersi. Da cheia e la dânsul. Cheia e la dânsul. Link-ul la noi. Hai înap. De cheia. Hai e cheia asta odată. Am plecat. Mai departe un pic.
Eu nu știu ce e acolo, nici n-am idei. Trebuie să fie brosc. Da, corect. Oi, doamne, nici nu? Așa. VSD. Eu apăs. Eu să... Trebuie să găsesc ieșirea. Poți să mă lovesc de asta, da? Și de asta. Și am în sus, cred că. La jos ce-i? Nimic. Ok, m-a ridicat sus. Dă-n un cap. Am înțeles. Facem așa. Așa. De ce nu pot să... Am așa să cadă tot jos. Așa că persoana aceea care se uită mult la videoclip, stop, aceea care a comentat și se uită mult la videoclipul ăsta, eu îți mulțumesc foarte tare. Ești prima persoană care a comentat pe canalul ăsta. Hai, urcă în el. Urcă în barca asta. Foarte lung nivelul ăsta, adică vreau o altă locație de-a. Gata? Asta e tot? Schimbăm locația? Dar câinele ăsta și caute așa. Ok, de să... Pot să apăs? Pot să mă duc mai jos, da? Și încă mai jos, da? Pe tine pot să eu? Aici ce? Ok, asta e... Trebuie cumva să o luminăm și pe asta, da? De cum? Trebuie să punem dopul ăsta aici? Hai eu. Și cu dopul. Aici? Nu? Nu putem să-l folosim aici. Hai el. Nu? Eu cred că gata, am luat dopul și haideți vedem sus acolo ce putem face cu el. Aici mi se pare că trebuie să facem... să le desenăm sau să se în culori diferite. Amici ca mama Nina. Amici? Amici ca mama Nina. Trebuie cumva să-l trezăm, adică trebuie. Damafon sau cum se numește? De unde să-l luăm? De mai sus? Eu am înțeles. Dă-ți asta, poate aici undeva. Și am o să prind. Foarte simplu nivelul ăsta. Am unul duci în jos. Și acolo punem ca doilea sursă de lumină. Și după asta la racușca și sau cum se numește. Scoica aceea, păi luăm, e ca asta. Luăm aceea și folosim ca... Nu știu cum se zice în damafon. Hai eu. Și am ne ridicăm sus. Și am o apucăm așa, așa, așa. Nu știu sigur trebuie să apăsăm ceva pe asta. Hamini flasha. Hamani kubriga flasha. Așa, mai întâi desnităm cum e și așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 4, 5. După logică ar trebui cumva așa. 2, 3, 4, 5. Simplu, da. 1. Punct și cerc.
Mhm. Asta e acolo. Nu-i corect deloc, eu îmi dau seama, dar... Deci vedem. Punct și cerc. Stai. Dar care prin care parte facem noi? Asta e posibil să fie aici. Nu. Asta. Asta. Poate așa. Nu? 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 Stai să mă gândesc chiar. Punctul apare sau dispare? Într-o parte apare și într-o parte dispare? Poate așa. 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 Poate așa. Nu am idei. Nu am idei cum am făcut asta. Ui, Doamne! Eu și trebuie să fac mai. Ok, am dus să le schimbăm. Asta nu merge acolo. Asta așa. Asta așa. Asta nu merge aici. Asta așa. Asta așa și asta așa. Nu. Stai un pic. Nici asta nu prinde nimic. Hai de la început. Aici în sus nu ne trebuie, aici ne trebuie una. Care îți duc și în sus. Trebuie așa. Aici ne trebuie... De aici cum o să le unesc eu? N-am idee. Deci ne arată cumva cum. Aici două nu merg aici. Nici asta nu merge. Poate eu nu înțeleg corect. Ok. Asta au zis că e aici. Și... Dar care e legătura? Care e legătura? A, poate după numărul de... Așa câte una. Nu văd nici un sens, nici o legătură. Da, mă? Care-i sensul? Sunt 1.000.000 de combinații dacă vreau să le mut. Sunt 1.000.000 de combinații. Sunt miliarde de combinații. 3 miliarde de combinații. Sunt 7 miliarde și milioane de miliarde de trilioane de combinații. Poate...
cu 2 aici, tu cu mai multe acolo. N-am idee. Care-i legătura? Care-i legătura? Este 3 ele sunt corecte, este 3 și asta. Fă-o corect odată. Ei, da, păi eu o învârtesc până la... Uitați-vă, asta e. Simplu și ușor, uitați-vă, uitați-vă. Mai simplu nu există. Poate și trebuie să meargă vertical. Dă cumva să... Dar nu înțeleg cum se face. Ajutor! Am 36 de minute și n-am făcut... Care-i legătura? Care-i legătura? În sus, da. Nu-ți duci nicăiuri. Aici e câte una. Adică câte una. Aici sunt foarte multe. Aici sunt câte una. Aha. Asta așa și asta așa. Dar poate schimbăm cu locul. Nu. Nu. Poate tu trebuie să schimbați cu locul. Dar așa trebuie să fie, mă. Uite, mă, să meargă. Eu și v-am zis, dar de ce așa de grele? Că eu nu înțeleg nică. Asta merge într-o direcție. Oi, Doamne. Asta e strașnic de greu. Și nu. Nu. Poate. Eu nu am să mă joc, amu, că n-am idee cum să... Eu nici așa nu ți minte cum să. Acolo și era, nu mai știu mai timp cum să. Albastru cu un albastru cu asta. Trebuie la fel. Ele toate sunt la fel pentru mine, amuia. Ok. De să facem la început. Eu înțeleg. Eu înțeleg, amuia. Sau nu înțeleg? Stai, mă uit la 3 acum o să fie. Eu am înțeles. Așa. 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 Nu, așa. Poți să mut. Da, așa-i. Nu trebuie așa. Oi, Doamne! Eu nu înțeleg. Uitați-vă, ele merg una albastră mare, una morcoviu sau cum culoarea asta galbenă, hai galben. Și nu iară invers. Dă să le pun cum să aici, dă să fac o poză.
Dă să pun cum să aici și după asta îi leg. Am făcut poză. Ok. Tu... Și nu pot face nimic. Tu... Nu le pot lua. A, pentru că ea stă pe loc. Debil. Ok, tu aici. Tu aici. Nu, nu, da. Tu aici. Gata, este toate sunt corecte. Amuia. Dar și legătură are? Că a venit albastru, albastru cu... Al papă. Asta papă. Și amuia așa ce trebuie să fie. Nu. Nu. Nu știu. Doamne ferește. Trebuie să facem așa. Nu, asta nu e așa. Nu e așa. Poate e așa. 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 Nu e așa. Poate e așa. Asta nu pot să schimb. E banuța, de să mă mai uit odată. Asta e așa, corect. Asta e corect aici. Asta e corect aici. Și asta e corect. Deci e la fel. Eu nu văd nicio diferență între dânsul. Te rog frumos, numai nu încă una, te rog frumos. Boda, prost, mulțumesc, eu am crezut că... Mulțumesc. Eu și-am uitat în ce mă joc acum. Doamne, ce de greu a fost. N-am înțeles nici până la urmă ce s-a întâmplat și cum am făcut. Chiar să mă uit pe YouTube, alții chiar rezolvau fără probleme sau numai eu să așa dum-dum. Ok. Avem 42 de minute de când înregistrăm, așa că cred că da, atât ajunge. Ai, Doamne, hai vorbești. Avem 42 de minute, eu cred că trebuie să finisăm aici. Vă mulțumesc la toți. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să lăsați un comentariu. Пока!